o vreme bună mă tot gândesc să mă apuc de o școală de motociclete. Până la urmă a sosit și ziua asta. Astăzi este prima zi în care efectiv mă dau cu o motocicletă. Am și un instructor care mi-a făcut prima lecție așa teoretică, mi-a arătat primele manevre. Să vedem dacă reușesc să fac o tură cu acest cal nărăvaș deocamdată. Aș vrea să povestim astăzi și despre modalitatea elevilor de a învăța în mod concret cum să țină într-o o motocicletă, oare numai în poligon sau și pe șosea. Dar despre asta, puțin mai încolo, să-mi fac încălzirea. Așa, ridicăm piciorușul. Așa, ținem aici, apăsăm pentru a încheia. Și, Doamne ajută, pornim frumos, așa. Dăm drumul la ambreiaj, pornim și cu accelerația și op, pa! Reușesc să merg dreptoare. La prima lecție nu foarte bine, dar cu exercițiu sigur reușim și asta. Haideți să încerc să și fac așa o întoarcere drăguță. Reușesc? Reușesc? Crezi? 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 Da. Hop! Bine, venit. Sunt foarte încântată de această nouă activitate pe care sper să mi-o însușesc. Dar știu că mie este foarte ușor. Nu este ușor și ai făcut o greșeală acolo în capăt. Greșeală. Deci, efectiv, nu te-ai dat în direcția în care vrei să virezi. Deci, manevra, deci, capul peste umăr, chiar se numește salvatorul de vieți. Deci, întotdeauna să te uiți în direcția în care vrei să virezi. Dar este foarte bine pentru prima. Prima dată, da. În cât timp crezi? Dacă vin în fiecare zi, scoți din mine un șofer de motocicletă, în cât? La nivelul 1. Adică ai putea să ieși în trafic așa, așa cu marea frică, cu acea frică și care o ai de tremură totul pe tine, tremură și motocicleta, dar cam în 3 săptămâni. Dar am voie să ies în trafic? Că majoritatea celor cu care am vorbit au fost școala de șofer de motocicletă, au învățat în poligon. Ei spuneau că nu e voie să ieși în trafic. Și totuși, aș vrea să te întreb pe tine care este adevărul. Adevărul? Da. Păi dacă ești la o școală de șoferi, poți să înveți un lucru numai în poligon? Poți să înveți bazele într-un poligon, poți să înveți întoarcerea, unde să te uiți, are un lucru foarte important, oprirea, pornirea și tot. Dar, și tu primești un permis de conducere ca să ieși în trafic și ai învățat virtual pe calculator sau numai în poligon. Deci nu se poate așa ceva. Chiar în programa școlară există trecerea prin intersecții, depășirea, trecerea de pe o bandă pe alta, nu? Deci o grămadă de lucruri. Neieșit un trafic în timpul școlarizării duce la numărul mare de morți care avem și de accidente pe șosele din România. Asta înseamnă că trebuie să-ți faci o experiență încetul cu încetul. Cum ieșim în trafic? Adică trebuie să fii alături de elev, cred eu. Nu neapărat. La mașină, odată omologarea mașinii, acea creierele are, ne spune că instructorul trebuie să fie, da, lângă șofer. Da? Lângă șofer. Pe motocicletă, nu neapărat. Fiind cu tine pe motocicletă, îți țin eu echilibru, n-am făcut nimic. Agrerea motocicletei nu presupune comandă dublă. Oricum n-ar ajuta foarte mult. Da? Aș putea să conduc motocicleta din spate. Nu te ajută cu nimic. Plus, pentru tine ar fi foarte greu să duci un pasager la primele ori. Deci ar fi foarte greu să duci un pasager. Și atunci, cea mai bună metodă se practică și în străinătate, deci este verificată, funcționează, este mergi pe o motocicletă de școală la o capacitate cilindrică mai mică, 125-250 de centimetri cub, da? Cu o greutate nu mai mult de 140 de kilograme a motocicletei și eu vin în urma ta cu o mașină sau cu o motocicletă special inscripționată să te protejezi, da? Și pot comunica cu tine. Bineînțeles, nu vom ieși în trafic la prima oră, vom ieși undeva după 20 de ore în trafic, dar este nevoie și legea nu interzice asta. Ceea ce zic ceilalți este lenea lor efectiv de a ieși, este nu vor să facă.
Deci nu poți să zici, eu nu pot să fac. Nu, eu vreau să te învăț ca să mergi pe motocicletă, să fii în siguranță și să poți să acumulezi experiență. Asta e. Hai să luăm numai Cluj-Napoca. Da. Câți instructori din Cluj-Napoca scoate elevii pe șosea? Nici eu. În afară de tine, înțeleg. Da. Să zic și de mine un pic. Acum câțiva ani ieșeam cu elevii în trafic. După ce am fost de vreo 2 ani în care n-am mai ieșit în trafic și am făcut o greșeală foarte mare, n-am mai ieșit în trafic. Se vede și după pregătirea elevii. Deci am elevi care vin după terminarea școlii și zic, este total altceva, este total altceva. Bineînțeles că este altceva. Punem bazele în poligon, în spații special amenajate, dăm examen în poligon, da? Dar este nevoie și de trafic și abia aștept examenul din trafic, să fie introdus și examenul în trafic. Să facă diferența un pic între cei care merită să aibă permis de categoria sau și cei care să mai vină să mai exerseze. Putem lua de aici unul dintre elevii tăi care are cât de cât bazele consolidate și ar putea să iasă, da, în trafic? Da, bineînțeles, vom lua. Luăm și îl urmărim, da, puțin? Bineînțeles, bineînțeles. Cască, echipamentul de protecție, da? Geaca este acolo, da? Și vesta. Până se îmbracă, apropo, foarte bine ai punctat. De ce avem nevoie pentru siguranța noastră? Legea spune așa. Avem nevoie de un echipament de protecție minim, adică casca de protecție. Dar este foarte bine să purtăm și o geacă de protecție. Este bine, nu e obligatoriu. Oricum, la vitezele la care o să mergem noi acum, nu vom lua, e fiind și foarte cald. Dar este bine. Este bine să avem niște protecții de genunchi și de coate. Minimum necesar. Mai ales că la o căzătură, primul lucru care îl lovim, capul, coatele, genunchii, șoldurile și, cum ne-am obișnuit toți să cădem de copii mici, direct în palme. Cădem direct în palme și se adună multe pietricele. Deci mânuși. În rest, Doamne ajută și voie bună. Da. Bine, trebuie să facem în așa fel să fim. Cel mai bun echipament de protecție este să fii vizibil. Este cel mai trebuie bun ceva echipament. Reflectorizant? Nu neapărat, să știți că echipamentele moto conțin și elemente reflectorizante, cele adevărate, cele cumpărate așa și fabricate în colțul casei, nu au elemente reflectorizante. Echipamentele moto adevărate au elemente reflectorizante și materiale care te protejează în cazul unei căderi. Dar nu numai acele elemente reflectorizante, e vorba ca motocicleta să fie tot timpul într-o poziție în așa fel încât ceilalți participanți la trafic să te vadă. Este cel mai important lucru în trafic. Cel mai multe accidente se întâmplă din cauza ceilalți nu te văd. Aici pot fi ei de vină, pentru că nu se uită, eu cred că toată lumea vede că altfel n-ar avea permis, da? Deci nu te văd pentru că nu se uită, sau tu mergi în așa fel încât nu te faci văzut. A fost prima oră. Aici un poligon frumos. Pe șosea urmează în scurt timp să ies după ce mai stabilez niște noțiuni de bază pe motocicletă și cine știe, pe viitor poate chiar o să conduc așa ceva. Vorba aceea, îi fur meseria instructorului meu, Vasile. El nu cred că se va supăra, eventual mă cooptează în echipa lui. Toate bune!